Știați că există centrale termice cu lemn ce funcționează în living? Ei bine, nici eu nu știam. Dar astăzi putem afla de la un specialist în șeminee și centrale termice. Bună ziua și bine te-am găsit! Bună ziua și bine ați venit! Da, într-adevăr, astăzi vom vorbi despre termoșemineul H2 Oceano, care poate fi montat în living și încălzește toată casa. Ai spus termoșemineu, eu vorbeam de centrală termică. Da, centrală termică ce poate fi montată în living. Astfel te poți bucura de beneficiile unei centrale termice cu lemn montată în living. Astfel ne putem bucura și de frumusețea focului, nu numai de căldură. Exact. Aceste termoșeminee se pot monta și sunt ideale pentru acele case care nu au cameră tehnică. Nu sunt proiectate din start cu cameră tehnică, o zonă tehnică. Da. Bine, avem focarul. Focarul degajă foarte multă căldură, alimentat fiind cu lemne. Dar unde pun, eu știu, restul echipamentelor? Pompe, pufăre și așa mai departe. Restul echipamentelor se pot pune în bucătărie, dincolo de o ușă de dulap, de exemplu, sau sub o scară. Într-adevăr, sub o scară este un spațiu mort de obicei, nefolosit. Noi îl putem folosi astfel, dând casei centrala termică de care are nevoie. Eu am înțeles că acest șemineu centrală termică arde lemnul într-un mare fel. Acest termoșemineu are vatra și grătarul din fontă, sistem absolut inovator. Permite distribuirea aerului primar și pe verticală, dar și pe orizontală, învăluind lemnul cu oxigen, astfel încât rezultatul va fi o ardere completă, curată, optimă, aceasta fiind prima combustie. Asta înseamnă că lemnul ce e băgat în acest focar arde fiind înconjurat de oxigen și până la urmă arde complet. Corect, are o combustie curată. Având în vedere că acest termoșemineu H2 Oceano are și dublă combustie, ceea ce face ca noxele să fie extrem de reduse. Am văzut eu în interiorul lui niște orificii pe unde intră aerul îmbogățit cu oxigen și se reaprinde, eu știu, pulberea ce rezultă din prima ardere. Ard practic mai puțin lemn. Acest lucru duce la o economie de combustibil. Pe mine m-a impresionat vatra, pentru că este foarte mare, ceea ce înseamnă că și lemnele pe care le introduc în ea poate să fie mari, nu cele mici standardizate. Faptul că vatra acestui focar este mare îmi dă mie posibilitatea ca beneficiar să pot băga lemn mare până la 70 de centimetri și până la 40 de centimetri în diametru. Astfel, eu ca beneficiar având inerție termică foarte mare. De asemenea, acest termoșemineu beneficiază de ușă cu dublă deschidere și pe verticală și pe orizontală. Este dotat cu sistem de autocurățare a geamului. Se poate monta într-un sistem complex de încălzire cu panouri solare, centrale automate pe gaz electric. Datorită kiturilor de automatizare și pompare, poate produce agent termic și apă caldă menajeră. Dacă la prima vedere este o cutie de tablă cu o bucată de geam, cu ajutorul designului iese o adevărată operă de artă.